Să-ți regăsim la un nou episod din Minecraft. Am găsit mult iron și acest boschetar nu vrea să-mi dea full iron. Care chest? Care mă chest? Ăla mai mare. Că nu era nimic acum m-am mutat eu, dar hai. Uite, l-am găsit. Fraților, suntem full iron. Nicușor cu capul el, bagă capul în cur la el și se jură că nu fură, dar l-am prins cu pula în fură. L-am văzut aseară cu fula asta. Hai Deschis ușile. și eu la fel. Nicu, bă, ăsta are chilaurai. Unde? Fii atent, Nicu, mă aruncă pe tăti. Eu scuza, vedea. Da, uite. Nicu, cu lopata. Ninio, Ninio. Vine Nicu, cu fugi, păza. gata. Ce-am făcut de? Eu cu lopata. Mare damage, dar știi? Sebi, stai într-o loc. Ce-am făcut de, Sebi, stai într-o Am loc? auzit un creeper la cineva. Cred că la Nicu. Eu sunt în spatele tău, Sebi. Eu cu curaj. Te văd. Le-a pe Nicu. O, nu. Și faci Nicu. Stai, tu ești... Retardatule, eu n-am dat nimic. Eu avea Dar cine acum. spart blocul ăla de acolo? Mie nu mi se deschide ușa. Gata, eu am intrat. Nicu skin-ul să intri. Ei, Sebi. Bă, care o dată mine? De ce credeai mai înainte nimic? Serios, bă, dacă am dat. Hai, Sebi. Și eu. Mijloc. Geam. Lângă Sebi. Cu lumânarea. Eu dorm. Eu nu pot să dorm, mai. Știu, de ce vede acolo? M-am dat. Bă, dar nu poți să începi filmarea. Eu am început, ei. Dar voi, dacă voi nu v-ați prezentat, Băi, eu m-am pus măcul, lăsați-mă în pace. mai din patul meu. Tu ai prăzvat pentru un fat. Nicu s-a pus să culci și eu spart fatul lui Sebi. Nu mai e pat. Da, în pace. Nu-i bani. Ce bretal, tati! Uite, eu vă iau două. Nu să nu mai ai. Băi, culcați-vă să vă umăr. Dar cum să mă acul dacă Nicu să mă trezești? Uite, fii atent ce retardat. Dați în el, dați în el. Da? Dă-i în el, dă-i. Sparge-i patul ăia și el m-a trezit. Și tu m-ai trezit. De ce m-ai trezit? Eu ce ți-am făcut? Bă, eu pot să intru și în crafting table, ei. Fii atent, ei. Eu pot să intru și în crafting table din pat. Puteam să intru și în crafting table. Ce mai face? Eu fac curat aici. Usură. Cine vrea să mă curat? Eu. Vezi că ai incestul ăla mare. Dă-i, mănâncă am pus de acum. Fii atent, Nicu. Nu mai deschide, Nicu. Gestul nu poate să-l deschide, că eu stau pe shift pe el. Pe chestul ăsta mare, da. Nu pot să-l deschizi. Dă-te la să pun... Pune-te ce vrei tu. Pune și o sabie de aer dacă vrei. Băi, n-am găsit niciun târnacop, aici e gol. Da, că acum. Punea. Pune ai, că nu mai pui. Pune o sabie retardat. Vrei să vă fac la modul? Da. Până am frunzat. Dă în coacă, îți dau cu lopata în cap. Stai. Ți-am spus să-mi dai. Nu mai vă văd pe de Retardatule. Mersi. Ce prost e, cum m-a lăsat într-o viață. O, ce bulare, să mor. Are ăsta hack-ăi. Da. Și eu cum îl omore, chiar. Dar cum dracu mă aruncă în zid? De ce nu pot accesa acestul? Nu știu. Eu să arăt acest. Nu mai. Eu să afară. Eu sunt chest. Dar nu pot să-l mai deschid. Cine e chest? Gata, am intrat în chest.
câtea săbi. Ghiși câte săbi am. 1, 2. Le luau pe amândouă. Erau mai mult de două. Erau vreo 5. Am putut să le dublic. Mi s-a oprit Minecraft-ul, se pare. Că mi s-a oprit. Frate, uite câtea săbi am, măi. Uitați în inventarul meu, e. Câte ai făcut săbi? 2. Și uite câte am. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sau am hack de duplicare, știi? Dorin, pune-l înapoi. Dar nu mai... Ha? Cine a făcut casa? Vine frate pe la casă. Ce cu casa asta? Da, e și mică. Și da. E mică. E bine. Băi, acum de început. De început că e... fac... Băi, eu mă ocup cu ferma. Voi cu ce vă ocupați? Cu mersul. Uite-te alege. Uite la mine, Sebi. Da. Eu mă duc să iau nisipă. Am nisip. Vezi că este nisip orice. Las-mă în pace. Cine a pus lângă? Eu mă duc, fac dreapta ăștia. E cu cine putea să fie. Oh, wow. Ui, am găsit un comorcov. E mult de mult. Morcov, avem acum. Disconnect for server. Avem morcov. Episodul ăsta va fi de 10 minute, că e greu să randez pe YouTube. Mai ales cu un telefon. Nu știu de ce face asta, o să pun pauză și o să revin. Cum fac un dat. Am revenit, că încă nu mi s-a încărcat toată mapa. Eu sunt aici, Sebi. Stai. Stai, nu lopata. Sebi, vrei lopată? Am lopata. Stai că te-am dat cartof. Cartofel aurit dă încoa. Vino cu aia. E din ăla o trăvită, nu aurit. Uite-te așa să vezi. Știu, e o trăvit. Vreau să-l mănânc. Dar nu mergi. Sebi, vino încoa. Ce? Retardatule, de ce ai încercat să mă trăvești? Ce am făcut? Încercat să mă trăvești. Un cartofi l-a făcut. Pune ăla o trăvit. Ăi, care îmi deschide și mie ușa aia? Hai cum? Prin pressure plate-uri. Hai, stai pe ușă. Bă, nenorociților. Stai aici. Bă, nenorociților. Ue, Marș. Marș. Scuzați, dar vreau să văd ce în furnală e. Dar e în fața furnalului, retardatule. poate iei ceva că te-am bătut. Iau un cartof.